Bună ziua la toți! Cu acest filmuleț o să vă demonstrez cum să ne logăm pe site-ul nostru, pe contul nostru al companiei, cum să plasăm prima comandă și cum să, bineînțeles, cum să beneficiem de cadourile companiei, mă refer la parfumurile care sunt în promoție. Ok? Și vreau să facem în felul următor. Așa? Pentru persoanele noi care s-au înregistrat la noi în companie și, spunem, nu la moment au făcut comanda, dar au lăsat, să zicem, să o facă a doua zi sau a treia zi și au dorit să facă comandă. Vreau că noi când intrăm pe site-ul nostru, în automat o să ne iasă două întrebări aici. Să accesăm sau să ne înregistrăm? Noi accesăm pe ACEDI, spunem așa, că să accesăm, să ne logăm. Trebuie să ne logăm cu codul membru și parola care l-am primit pe e-mail. Atunci când am făcut înregistrarea, pe e-mail am primit un cod membru de 9 cifre și parola. Le găsiți acolo, aceste coduri, și ne logăm. Facem împreună, ok? Eu mă loghez cu datele mele. Așa. Optim, suntem pe site-ul companiei, pe contul nostru. Eu deja am pregătit la coșuleț, spunem că eu deja am pus toate produsele care am eu nevoie. Bineînțeles, voi odată că ați pus la coșuleț produsele care voi aveți nevoie, următorul pas care este, accesăm pe coșuleț. Așa? Prima pagină care este, ne arată produsele care le avem noi. Eu aici am selecționat 15 parfumuri de același tip, spunem ca un exemplu. Iată, aici ne arată produsele noastre, ne arată cashback-ul, suma care avem de achitat, punctele și kilogramele. Mergem la următorul pas. Aici avem așa niște cutii care le oferă compania, care nu sunt obligatorii. Dacă noi dorim să facem un cadou cuiva, bineînțeles, ele au un preț. Dar dacă pe noi nu ne interesează aceste cutii, apăsăm aici senza scatului regal, adică fără cutii, dăm puțin mai în jos și poftim, avem aici cele 3 promoții la parfumuri. Eu acum la coșuleț avem 15 parfumuri, adică eu pot să beneficiez de promoția 12 plus 3. Și acum o secundă să vă demonstrez prețul care este acum la moment la aceste 15 parfumuri. Vedeți, 285. Dacă eu selecționez promoția 12 plus 3, pentru că am 15 parfumuri la coșuleț, fix aceeași situație și la 9 plus 2 și 5 plus 1. Dacă voi să aveți în coșuleț 6 parfumuri, o să aveți doar promoția 5 plus 1 cu butonul selecționare. O să aveți la coșuleț 11 parfumuri din prima linie care sunt la preț de 19 euro. O să aveți butonul 5 plus 1 și 9 plus 2. Dar dacă o să aveți la coșuleț 15 parfumuri, o să le aveți pe toate 3 promoții. Voi, bineînțeles, în cazul dat, nu selecționați 5 plus 1, dar selecționați 12 plus 3. Selecționăm, ok, și acum ne uităm jos la suma totală de parfumuri. Vedeți că deja este mai mică, 228 de euro deja, ok? Mai departe ce facem? Dăm următorul pas. Următorul pas este adresa noastră unde noi locuim. Dacă este ok adresa, o lăsăm așa, dar dacă noi dorim adresa noastră să ajungă, comanda noastră să ajungă pe altă adresă, este de ajuns să ne ducem aici la butonul adresă nouă, aici e scris în italian la mine nou indirițu, accesăm adresă nouă și scriem altă adresă unde dorim să ne vină comanda noastră. Dacă e tot ok așa, mergem mai departe, prosegui, următorul pas, și aici avem deja prețurile pentru livrare. Pentru o comandă superioară de 100 de puncte, bineînțeles, plata este gratuită, livrarea este gratuită. Trebuie să bifăm aici. Selecționăm metoda de achitare. Avem două posibilități de achitare. Avem de achita, în Italia asta mă refer, cu carta de credit sau în contraseniu, adică asta cash la consenia. Dar cash la consenia o să aveți doar atunci când, după a doua comandă. Când ați efectuat a doua comandă. V-ați înregistrat, prima comandă o să aveți doar achitare cu cardul. Odată că ați făcut prima comandă și ați achitat cu cardul, următoarele comenzi o să aveți altă posibilitate să achitați și în contraseniu, adică cash la consenia. Eu acum, spunem așa, selecționez contraseniu, o să aveți și spunem așa, un 3 euro de comision în plus, doar că achitați în contraseniu, ok? Aici mai jos, dacă sunteți de mai mult timp în companie, aveți un spațiu unde să scrieți suma voastră de cashback care o aveți disponibilă, care compania vă
pregătit-o pentru voi. Dacă eu acum m-am înregistrat luna asta, eu încă nu pot să beneficiez de cashback, pentru că luna asta abia m-am înregistrat. Dar dacă m-am înregistrat luna trecută și am făcut o comandă superioară la 50 de puncte, o să aveți aici scris cashback-ul vostru disponibil. La mine și pur și simplu se vede 0,4 centesimi, pentru că eu deja luna asta l-am folosit. Iată, dar pentru persoanele care luna trecută au făcut comandă, au adunat cashback, bineînțeles, luna asta acum pot să-l efectueze, să-l folosească. Și scriem aici suma de cashback care aveți rezervat pentru voi și în automat suma de achitare o să fie încă și mai mică. Iată cum. Noi aici selecționăm cartea de credit, spunem așa. Ne ducem următorul pas. Următorul pas ne mai arată încă o dată lista noastră cu produse. Aici vedeți ne arată 3 parfumuri gratuite. Free gift. Asta înseamnă sunt cadou din partea companiei. Nu le-am achitat. Sunt la alegerea noastră. Eu pur și simplu am ales 15 parfumuri de același cod ca să vă demonstrez un exemplu. Dar 15 parfumuri pot fi la alegerea voastră, bărbătești, femeiești, cu coduri diferite. Important să fie toate la preț de 19 euro. Nu intră în promoție parfumurile la Tom Ford, la Baccarat, asta nu intră. Intră în promoție doar parfumurile de la 19 euro. Ok? Și mergem mai departe, ultimul buton, ordina. Ok? Și aici avem un alt buton unde noi trebuie să accesăm ca să punem date la card. Punem date la card, achităm și atât. Iată cum, ok? Sper că o să vă fie de folos acest filmuleț, mai ales pentru persoanele noi care încă nu sunt practici, poate spunem așa, de a face achitări, plată online, de a face comandă în compania noastră, pe site-ul nostru. Ok? Eu vă salut și vă doresc o zi bună!